Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Aș vrea să citesc din nou în Cartea Judecător, unde am rămas sau unde suntem, Judecător 14, versetul 5. Samson s-a coborât împreună cu tatăl său și cu mama sa la Timna. Când au ajuns la vile din Timna, iată că i-a ieșit înainte un leu tânăr și tânăr mugind. Duhul Domnului a venit peste Samson și fără să aibă ceva în mână, Samson a sfâșiat pe leu cum se sfâșie un ied. N-a spus tatălui său și mamei sale ce făcuse. În dimineața aceasta, dacă e mai corect așa, vreau doar să te provoc să te uiți atent la ce se ridică împotriva ta. Să te uiți atent la adversitate care întâlnești. Pentru că adversitatea care vine împotriva ta nu este niciodată la întâmplare. De exemplu, putem spune că toți copiii lui Dumnezeu se luptă împotriva răului sau împotriva întunericului. Foarte adevărat. Sau ar trebui să se lupte. Dar dacă te uiți atent, o să vezi că luptele noastre și bataliile noastre, deși pot să fie asemănătoare, nu sunt la fel. Bineînțeles, unii vor avea lupte comune, dar dacă e 100, hai să zic, de copiii lui Dumnezeu, dar unii vor avea lupte asemănătoare, unii vor avea lupte total diferite. Deși este exact același întuneric. Dar exact cum vine împotriva noastră, nu este totdeauna aceeași formă. Hai să-ți dau un exemplu. Cine a fost adversar sau cine a fost adversarul lui Moise? Vrăjitori care erau lângă Faraon. Sau poți să zici și Faraon a fost adversarul lui. Da? Cine a fost, de exemplu, adversarul lui David? Cine a venit împotriva lui? O să zici că a fost Filisteni sau a fost Goliat. Dar nu numai, a fost și leu, a fost și, leu și ursul. Dar a fost și Saul. De fapt, cel care, de asta ziceam, trebuie să te uiți atent la ce vine împotriva ta. David este un exemplu bun. Poți să zici, a venit leu împotriva lui, a venit ursul împotriva lui. Frații lui chiar erau împotriva lui. Goliat a fost împotriva lui. Dar dușmanul lui, să zic, detalii, a fost cine? A fost Saul. În sensul că am mai vorbit despre asta, nu mai duc în detalii, dar în sensul că Goliat l-a omorât în câteva minute, la fel cu leu, la fel cu ursul. Saul a durat mulți ani.
Și atunci când te uiți atenți la Saul, care este împărat, care îl persecută ani de zile pe David, vei realiza este pentru că acest adversar Saul poartă și o informație, și anume, cel care îl persecut e din același categorie ca mine și el este un împărat. Ce încerc să-ți spun este următorul lucru. Uite-te atent la ceea ce vine împotriva ta, deși vin mai multe lucruri. Dar, de exemplu, vezi 100 nu știu cât de înțelepți din Babilon, care vin împreună pentru a complota împotriva unui om. Fii sigur că acel om este extrem de înțelept. De ce? Pentru că cei care vin împotriva lui sunt înțelepți. Vezi lideri religios într-o vreme în Israel, care tot se adună pentru a hotărî cum să pună capăt viața unui om, unui predicator. Îți dai seama că acel om și el este un lider religios. Deci, ceea ce vine împotriva ta sunt diverse, cum este la David. Dar există un adversar care vine împotriva ta, care poartă informație a ceea ce porți tu, a ceea ce cine ești tu. Vezi prințul acestui veac, care merge împotriva unui om, când acest om se duce 40 de zile în pustie. Asta îți dau o informație. Acel om cu care acel prinț, puterea văzduhului, se duce împotriva, și acel om este un prinț. Se numește prințul păcii. Nu știu dacă reușesc să transmit ceea ce vreau să transmit. Nu totdeauna ai de a face cu leu sau cu ursul sau cu Goliat sau cu filisteni. Uneori ai de a face cu Saul, care dacă te uiți bine la el, îți dai seama și cine ești tu. Îți dai seama dacă acest uns împărat vine împotriva mea, înseamnă că și eu port ungere de împărat. De aceea trebuie să fii foarte atent la ce vine împotriva ta. Nu toți, dar există un anumit adversar care vine împotriva ta exact din cauza ceea ce ești tu. Nu există alt motiv. Saul îl combate pe David pentru că Saul a înțeles că David e noul împărat. Împotriva lui Samson, aici, în textul care l-am citit, cine vine? Un leu tânăr care reprezintă forță. De ce? Pentru că caracteristica lui Samson e tocmai asta. O forță extraordinară. De aceea, provocările care vor veni înaintea lui Samson sunt provocări care cer putere fizică. Samson, provocarea lui nu a fost spune ce au visat prinții filistenilor. Nu asta a fost provocarea lui. Pentru că nu asta purta. La fel cum provocarea lui Daniel nu a fost nu știu, ridică stâlpa așa care omenește vorbind, un om n-are cum să le ridice. N-a fost provocarea lui Daniel. Provocarea lui Daniel a fost
spune visul împăratului fără să ți-l spună și dea și interpretare. Era o provocare pe măsură ceea ce purtea. Înțelepciune. De aceea îți spun, fii foarte atent la lucrurile care te combat, care vin împotriva ta. Uneori va fi doar ursul, nu ești un ursu. Uneori va fi un leu, dar nu e chiar asta, dar alteori va fi un împărat. Și atunci înțelegi, dacă acest împărat se luptă împotriva mea, trebuie eu să aport ceva care are legătură cu împărație. Trebuie să am o misiune care are legătură cu împărație. Uneori, observând bine ce vine împotriva ta, vei înțelege mai bine ceea ce Dumnezeu a pus în tine. Uneori chiar domeniul unde dușmanul te atacă cel mai mult e domeniul unde, în planul lui Dumnezeu, ai fost creat să fii cel mai puternic. Dar mă opresc aici. Te las să te gândești. Dumnezeu să te binecuvinteze.